se respectă. E românca frumoasă, foc când dansează de întorci. E românca se respectă. Vai cum răvin, dar din mijloc toată lumea face stoc. Este românca la joc. E românca se respectă. Chiar și ateu te face să te închini. 3 degete pe frunte, piept și pe umeri a mii. Și odată ce-am intrat să-mi iau ochii de la ei greu. Vorba aia ce-i frumos îi place și lui Dumnezeu. Damn. Ar fi păcat dacă ai aterizat pe aici să nu te plimbi prin Dobrogea Banat. Dracula nu a fost inventat. Pielea aia frumoasă mă face să fiu un setat. Vreau brunetă moldoveancă și una cu accent din Vestmont, yeah. Și o șaveică și una ca